Da, bine v-am găsit. Bun. Perspective pesimiste. Cum am putea să le descriem? Sau lucrurile nu sunt atât de îngrijorătoare? Cum le vedeți dumneavoastră? Ceea ce ne așteptam este reversul medaliei în cazul inflației. Inflația care a îndestulat practic bugetele tuturor țărilor în anul trecut, da, aceste creșteri semnificative de prețuri au adus mai mulți bani în toate economiile și asta nu mă refer numai la încasările statelor respective, cât și ale companiilor. Am văzut niște cifre de afaceri spectaculoase pentru marea majoritate a companiilor importante din lumea asta pe fondul creșterilor de prețuri și a inflației. Ei, acum vine nota de plată și nota de plată vom plăti cu vârf și îndesat în a doua parte în 2023 și mai ales în 2024, pentru că, într-adevăr, pe fondul creșterilor spectaculoase de prețuri în toată lumea, nu numai în România, bineînțeles că puterea de cumpărare a oamenilor a scăzut semnificativ. Oamenii nu își mai permit să cumpere lucrurile pe care le cumpărau în 2021, ca să ne luăm un reper așa cât de cât orientativ. Da, și în momentul în care scade consumul, bineînțeles că toate economiile încep să aibă probleme, pentru că peste tot în lumea asta, din Germania până în Statele Unite și inclusiv în România, consumul reprezintă principalul motor al economiei. Dacă oamenii nu cumpără bunuri și servicii, bineînțeles că toată economia are de suferit și mai departe și statele lumii au de suferit din prisma încaselor mai reduse din taxe și impozite. Deci e un lucru la care ne le așteptam. Ne așteptam ca din perioada de inflație, ca și scrie în cartea de economie pentru cei care citesc astfel de lucrări, se spune că dintr-o perioadă de inflație semnificativă, până cum am trecut și noi, nu putem ieși decât prin recesiune. Că va fi o recesiune tehnică, adică două trimestre consecutive de scădere economică, că va fi o recesiune mai profundă, având în vedere că economia se confruntă cu multiple provocări, asta rămâne de văzut. Cert este că primele semnale se văd, inclusiv în România, că mă uitam ieri la datele de la statistică care ne arătau că în aprilie, față de martie, comerțul cu amănuntul, da? Deci unul dintre principalele motoarele economiei a scăzut cu vreo 5 și ceva la sută, ceea ce e un semnal negativ raportat la perspectivele economiei. Bun, ducând discuția pe plan local, dacă ascultăm declarațiile liderilor politici din ultimii ani, am tot auzit, din ultimul an și jumătate, să spunem, de când a venit coaliția de guvernare. Am tot auzit, domnule, avem o creștere economică foarte bună, avem un PIB la nivel istoric, stăm bine și cu absorția de fonduri europene. Și acum când se rostogolește bulgărele ăsta de greve peste țară, iese guvernul și zice, nu avem bani. Cum le explicăm oamenilor care cer salarii mai mari și pe bună dreptate, cum este în cazul profesorilor debutanți, de exemplu, sau și în alte categorii, de exemplu și în sănătate, personalul auxiliar nu câștigă atât de bine o infirmieră sau un brancardier, ci sunt foarte multe alte domenii în care la început. Cum le explici oamenilor respectiv, după ce te-ai lăudat cu creștere economică, că nu avem bani de aia, nu avem bani de aia altă și așa mai departe? Știți cum am trecut dintr-o extremă în alta? Gândiți-vă că după 2 ani de pandemie am crescut economic semnificativ, sau toată lumea a ieșit și și-a consumat economiile adunate în cei 2 ani în care am stat în casă. Economiile au crescut, bineînțeles, autoritățile au convenit că au văzut acest lucru și s-au lăudat cu performanța economiei. Ei, dar e ca după o noapte de bal, acum vine zona aia de rău, ca să zic așa, e zona aia de mahmureală economică, pentru că suntem într-o stare de mahmureală economică, dovadă că inclusiv din perspectiva încasărilor bugetare lucrurile nu arată deloc bine. Mă uitam, deficitul bugetar e undeva pe la nivel de 27 de miliarde de lei, în creștere semnificativă față de anul trecut. Cheltuielile statului continuă să crească. Mă uitam, cheltuielile cu bunuri și servicii. Deci în loc să scadă, cum au spus politicienii, că e timpul să strânge în cureau, mă uitam, după primele 4 luni, acestea creșteau cu 17,5%. Era undeva la nivel de 23 de miliarde de lei. Deci noi încă suntem în starea de mahmureală, dar încă nu conștientizăm că răul ăsta se va accentua pe măsură ce ne înglodăm în problemele economice. Probleme în sectorul privat, unde multe dintre firme abia se mai descurcă. S-a accentuat semnificativ, iar principalul motor al finanțării în economia românească, acest credit furnizor, adică ce înseamnă credit furnizor? Eu îți dau marfă și tu mi-o plătești după câteva luni. Era
singura modalitate prin care marea majoritate a companiilor se finanțau fără dobândă, da? Unele de la altele. E, acest credit furnizor a scăzut semnificativ, motiv pentru care și pe rafturile magazinelor, dacă vă uitați, mai ales a magazinelor mici, veți vedea că sunt din ce în ce mai puține produse. Asta înseamnă că firmele nu mai au bani să cumpere marfă ca să aibă ce să vândă clienților. E, și asta în condițiile în care nici clienții nu mai sunt dispuși să cumpere foarte multe lucruri, că nu mai au de unde, pentru că iau veniturile lor au fost erodate puternic de inflație. Deci e o stare extrem de dificilă în care de comerțul cu amănuntul care scade de la o lună la alta și producția industrială este în scădere și probabil și alte domenii semnificative pentru economie vor aporta rezultate negative în perioada următoare. Mă uitam sectorul construcțiilor. Păi sectorul construcțiilor, care ar trebui să fie unul dintre motoarele economiei, noi am reușit cu talent, ca să spun așa între ghilimele, să-l blocăm începând cu 1 ianuarie când am crescut TVA-ul la locuințele noi de la 5 la 19%. Asta că accesul la creditele românilor a devenit din ce în ce mai dificil pe fondul creșterilor de dobândă. Deci și sectorul construcțiilor nu trebuie să-l privim doar din prisma investitorilor care construiesc blocuri. Gândiți-vă că în acele apartamente românii investeau în mobilă, în electrocasnice, în haine, în îmbrăcăminte, în mâncare, își creau practic și îl creau prin cumpărăturile pe care le făceau, înseamnă consum, înseamnă creștere economică. Noi am reușit să ne dăm singurul cu stângul în dreptul, ca să zic așa, să ne tăiem craca de sub picioare din punct de vedere economic printr-o asemenea decizie, cum sunt și multe altele, apropo de menținerea artificială a prețurilor la energie și gaze la un nivel extrem de ridicat, poate cel mai ridicat din această regiune. Da. Bun, plecând în continuare tot de pe plan local, vreau să știu și părerea dumneavoastră la ce se întâmplă în momentul ăsta. Cum ar trebui să interpretăm greva profesorilor, care, apropo, ultima știre, că pare că se ajunge la un acord între guvern și profesori, pentru că adoptă guvernul un memorandum după ordonanța de urgență controversată, destul de controversată, adoptată săptămâna trecută. Și modul în care a fost adoptată mi se pare incredibil. Reacția. Da, acolo e o dovadă a faptului că nu există negociatori profesioniști la aparatul Victoria. Nu sunt oameni care să judece un conflict sindical din prisma măsurilor pe care ar fi trebuit să le ia. Există un manual foarte clar de negociere pe care acești oameni pare că nu l-au citit, despre cum să încerc să preîntâmpin accentuarea și escaladarea unui conflict sindical prin niște măsuri foarte simple, prin dialog, prin crearea unei celule de criză care să funcționeze non-stop la nivelul Palatului Victoria. Nu s-a întâmplat acest lucru, nu a venit cu un dictat, a venit cu o ordonanță de urgență dată așa peste noapte. Noi atâta vă dăm, voi dacă nu sunteți de acord de treaba voastră, e șantajul acela al salarial de care vă spuneam două săptămâni, când estimam faptul că această grevă se va opri doar din prisma faptului că profesorii vor realiza că nu vor fi plătiți pentru perioada asta în care se află în grevă și până la urma urmei trebuie să pună ceva copiilor de mâncare acasă, trebuie să aibă cu ce să-și plătească facturile și vor renunța astfel la grevă. Deci un șantaj care n-ar fi trebuit să existe la acest nivel, n-ar fi trebuit ca guvernul să reacționeze așa, în acest fel, și ar fi trebuit să găsească soluții dacă ne-am dorit într-adevăr ca educația să fie un domeniu prioritar. Să nu uităm că educația în momentul de față are numai 2 și ceva la 100 din PIB alocare bugetare, cea mai redusă alocare din ultimii 20 de ani, în condițiile în care ar trebui să fie pe la 6%, mod normal, eu cred că 10%. De ce? Pentru că dacă nu avem o educație capabilă să scoată pe bandă rulant oameni pregătiți pentru economie, s-ar putea ca această economie la un moment dat să intre într-o recesiune de durată. Recent făceam un studiu în care spuneam că România are nevoie de undeva la nivel de 1 milion de angajați pregătiți pentru noua realitate economică. Numai în sectorul automotive e nevoie de undeva la nivel de 100-150.000 de oameni pregătiți să lucreze cu noile mașini, cu noile instalații, pentru că trecem de la zona asta de manufacturiere, pentru că noi pe asta ne-am dezvoltat foarte mult în zona automotive, industria auto, da? Pe faptul că făceam multe cabluri, da, aveam multe fabrici de cabluri pe care le făceam cu mâna, pentru că așa era obișnuit, așa se mergea pe mașinile clasice. Acum trecem în zona asta digitală, în zona asta în care mașinile electrice nu mai au nevoie de atât de multe piese, nu trebuie decât să știi să manevrezi acele utilaje spectaculoase și acolo, din păcate, noi nu avem specialiști. Nu mai zic de sectorul construcțiilor, care are nevoie de undeva la nivel de 150.000 de angajați în momentul de față.
față de aici din țară și nu avem oameni care să lucreze în sectorul construcțiilor, încercând să importăm forță de muncă din alte țări. Deci educația din prisma necesarului de forță de muncă era un domeniu prioritar încă de acum 10 ani de zile când vorbeam de chestia asta. Nu s-a întâmplat acest lucru. Noi suntem din păcate la stadiul la care scoatem șomeri cu diplomă pe bandă rulantă, inclusiv de pe băncile universităților. Nu ne pregătim pentru realitatea economică a lumii în care trăim și nu ne pregătim pentru aceste schimbări semnificative prin care trece economia mondială, acest industrie 4.0, aceasta a patra revoluție economică, pe care o simțim cu toții. Vedem că lucrurile în jurul nostru se schimbă și digitalizarea și robotizarea capătă o importanță din ce în ce mai mare. Școala românească trebuia să se afle în prim planul acestor schimbări și trebuiau alocați foarte mulți bani pentru dezvoltarea unor proiecte educaționale menite să dezvolte practic forța de muncă necesară pentru viitor. Asta dincolo de zona asta de social, dincolo de faptul că avem nevoie de medici, de profesori, de tot felul de oameni capabili această economie pe creștere economică în viitor. Vă dau un exemplu. Un alt studiu făcut de noi împreună cu Asociația Școlilor Private anul trecut arăta că, cel puțin în învățământul primar, în următorii 5 ani, 70% dintre dascăli vor ieși la pensie. Păi cine le va lua locul în condițiile în care un loc de muncă, adică un salariu de învățător în momentul de față e pe la 2500-2600 de lei net? Păi la banii ăștia, vă dați seama că nu există tineri care să dorească să urmeze această carieră de învățător, având în vedere că e un domeniu extrem de dificil. Nu e ușor să lucrezi cu copiii, să înveți carte. Și de aceea zic că aceste creșteri salariale trebuiau făcute mai de mult, nu acum, da? Și trebuiau gândite în așa fel încât să stimuleze dezvoltarea unui învățământ de calitate de care avem nevoie. Și vă dădeam mai devreme exemplu că cheltuielile cu bunuri și servicii care au crescut cu 17,5% în primele 4 luni. Deci acolo, cred că numai de acolo puteam să găsim 2 miliarde ca să le dăm profesorilor bani și să nu punem în pericol până la urmă examenele astea naționale care ar fi trebuit să se desfășoare în această perioadă. Gândiți-vă că avem o generație care a trecut prin 2 ani de pandemie, prin aceeași școală de acasă, în care n-au învățat mai nimic, pentru că noi n-am fost pregătiți pentru așa ceva și se află acum de 3 săptămâni o grevă. Ce să înțeleagă din școală copiii care au fost afectați de aceste perioade? Nu știm, din păcate, să aplanăm conflictele, nu ne gândim la copii, ne gândim doar la orgolii și pe de-o parte avem autoritățile care ne povestesc că au bani, dar de fapt n-au bani, da? Și că atât pot să ofere, iar pe de altă parte sunt profesorii care pe bună dreptate își cer drepturile, dar care din păcate se folosesc de copii pentru a susține practic creșterile salariale. Da, educația trebuie să aibă un buget mai mare, da, e nevoie de o reformă reală în educație din prisma schimbărilor fundamentale prin care trece societatea, dar avem nevoie de fapte, nu doar de greve și de proteste și de justificări și lamentări din partea autorității. Pe de altă parte, îl întrebam la Prima News pe un reprezentant al puterii, n-are rost să dau numele așa în lipsă, care îmi povestea că, domnule, am copil de clasa 12, nu știe cum vor evolua lucrurile. Și zic, domnule, păi tocmai asta e chestia. Vă întreb pe dumneavoastră, dacă vine mâine copilul dumneavoastră și zice, tată, mi-am găsit vocația, vreau să mă fac profesor. Și dumneavoastră știți salariile și toate astea. N-a știut domnul ce să-mi răspundă dacă să-l sprijine pe copil sau nu în a face această meserie. Pe de altă parte, vă dați seama că noi ca stat, ca guvern, nu suntem în stare să scriem o ordonanță de urgență, nici măcar corect gramatical, adică ați văzut Consiliul Legislativ condus de Florin Iordache, adică nu de un eminent al politicii din România, da? Personajul altă întrebare, care corectează guvernul. Și bine, asta cu ordonanța de majorare a salariilor e doar ultimul exemplu. Ne amintim ce s-a întâmplat cu lemnele de foc, cu energia. Da, adică, da, da. Pentru că niciodată ordonanțele astea nu sunt susținute de studii de impact. Adică nu cred că mai avem specialiști capabili să facă niște studii care să justifice practic și să concretizeze măsurile pe care ni le propunem să le luăm. Noi dăm măsuri, noi luăm decizii de pe zi pe alta, fără să ne gândim la impactul economic, fără să luăm în calcul schimbările prin care trece societatea. Nu avem niciun fel de
predictibilitate din prisma măsurilor. Și uitați-vă inclusiv în zona asta de fiscală, că tot spunem de măsurile astea fiscale care se iau de pe zi pe alta, care spulberă practic orice predictibilitate în zona economică. Uitați-vă și vă dau exemplu OMV Petrom, dar adică noi în mai acum, bine, OMV Petrom a zis că va plăti această taxă, dar noi în luna mai, da, am dat în Parlament o lege prin care OMV Petrom va plăti o taxă pentru veniturile făcute în anul trecut, în 2022. E posibil ca politicienii noștri mâine în Parlament să zică, știți ce, cei care lucrați de pildă în sectorul de food, da, de panificație, hai să dăm un exemplu de panificație, pentru că noi ne gândim că voi faceți foarte mulți bani acolo, ne-am gândit să vă mai punem o taxă și nu vă punem o taxă pentru ce o să câștigați de acum încolo, vă punem pentru ce ați câștigat în 2022, că am văzut că ați făcut niște bani în plus. Ei, asta este un mod de abordare fiscală extrem de riscant, pentru că îți aluncă investitorii din țară. Și dacă te uiți la dinamica investițiilor străine în România raportat la ceea ce se întâmplă în regiune, veți vedea că cei mai mulți investitori de calibru ocolesc România. Asta dincolo de cei care au plecat deja din țara noastră, de la ExxonMobil până la CEZ și Enel, da, iată câteva exemple de companii uriașe care au, din vari motive, au ales să plece din România. Nu mai vorbesc de alte companii mai mici, că sunt o grămadă care au plecat spre alte destinații unde cadrul fiscal e bătut în cuie și nu se schimbă regulile jocului de la un an la altul în funcție de cine se află la putere. Da, așa este și situația nu pare să se îndrepte, mai ales că urmează și sănătatea. Dar mă întreb cum a rezolvat domnul Bode așa de pe o zi pe alta, pentru că mi s-a părut foarte interesant, sindicatele amenințau cu protest, a doua zi a ieșit domnul Bode, a zis am ieșit de la negocieri, am obținut majorările salariale, s-a rezolvat situația. A fost adusă în discuție în ultimul timp și faza cu armele, cu submarinele și discutam tot așa la Prima News cu un reprezentant al puterii, zic, domnule, dar cum ne-am cumpărat submarine? Păi da, avem război la graniță, trebuie să ne apărăm. Și zic, de acord, în cât timp vin submarinele astea? Păi în 10-15 ani, că nu stă nimeni cu submarinele pe stoc. Și zic, păi da, aveți dreptate, dar în 10-15 ani s-ar putea să nu mai avem nevoie să ne apărăm cu ele. Adică... Da, se evoluează tehnologia de așa natură încât o să fie un război numai cu drone și cu soldații roboți. Da? Adică e posibil să ajungem la nivelul ăsta. Da, asta ține de predictibilitate, care lipsește, din păcate, în România și lipsește din domenii extrem de importante pentru dinamica noastră economică. Mă uitam, domnul ministru al muncii, că tot îl văd acum, astăzi s-a dus să viziteze un liceu, să fie solidar cu profesorii. Păi l-aș întreba, de ce nu a făcut legea a funcționarilor publice, care, apropo, este țintă în PNRR pentru această lună, pentru luna iunie. De ce n-a făcut-o din ianuarie? Că acum să nu avem aceste probleme cu bugetare, cu salariile lor. Să fie existată această lege care să statueze foarte clar cine și cum este plătit în funcție de performanță și de relevanța domeniului în care activează. Dar nu uitați că domnul Budăi a mai ratat cu nonșalanță două legi extrem de importante. Legea pensiilor speciale și legea pensiilor, da, tuturor pensionarilor, care de asemenea trebuiau deja puse în vigoare urmarea țintelor pe care le-am avut în PNRR. Cel puțin la legea pensiilor obișnuite sunt niște discrepanțe flagrante în momentul de față în modul în care se plătesc pensii în România. Gândiți-vă că sunt doi oameni care au lucrat aceeași meserie, da? Au stat tot la fel, în același timp în muncă, da, aceeași vechime în muncă, au pensii diferite. De ce? Pentru că unul a ieșit la pensie în 2022 și altul a ieșit în 1997, 98 sau cine știe când. Cu toate că au făcut același lucru și au avut aceeași perioadă, primesc pensii diferite. Și de-aia există această recalculare a pensiilor, în așa fel încât să existe aceleași pensii pentru toată lumea în funcție de unde au lucrat și cât au lucrat. Dar mai e mult până să România se așeze lucrurile și nu mă aștept ca aceste reforme să le vedem mai devreme de 2025. De ce? Pentru că vine perioada asta electorală, în care nimeni nu vrea să piardă din electorat. Cu toate că, la cum arată greva profesorilor, cred că politicienii aflați la putere nu-și dau seama că cei 250.000 de angajați din zona educației, puneți aici și familiile lor, da? Înseamnă vreo 500 și ceva de mii de oameni, s-ar putea să-i piardă de clienții din perspectiva votului pe care ar trebui să-l primească în 2024. Da. Bun. Vă mulțumesc mult de tot, domnule Negrescu, pentru intervenție și pentru analiză. Vă mulțumesc foarte mult și o zi frumoasă.